Săptămâna asta ai făcut 1000 de kilometri cu mașina până la șantiere și nu ți-a ieșit niciun contract. Te obosesc atâtea drumuri și nu mai ai energie să porți discuția propriu-zisă de vânzare. Dar dacă nu ai face niciun pas până la proiectul pe care vrei să-l ofertezi și ai fi atât de aproape de el încât să-l poți atinge cu degetul, să pui mâna pe șantierul care te interesează de la 300 de km distanță, să vezi direct de aici ce tip de lucrare e și care sunt materialele care îi lipsesc, să-l contactezi de pe scaun, să-i faci o propunere și să bateți palma. Nu știu dacă ai auzit de IBC Focus, dar el a auzit de nevoile tale și ți-a îndeplinit dorința. Nu te mai miști până la ele cu mașina, te miști cu mouse-ul sau te deplasezi pe touchscreen. Tu alegi zona, domeniul și stadiul șantierelor care să-ți apară în față la un click sau la o atingere a ecranului mobil. Contactele șantierelor care te interesează îți vor apărea imediat pe ecran. Dacă nu ai timp sau chef să le primești pe calculatorul de la birou, poți lua șantierele cu tine peste tot, pe mobil. Așa că păstrează miile de kilometri pentru destinațiile în care mergi să te relaxezi. Poți lua și acolo baza noastră de date cu peste 47.000 de proiecte, actualizată zilnic.